Bă, doci cum? Bă, da, eu puteam mai mult, oricum sunt 180 de secunde. Stați. Nu, bă, deci pierd. Mai mult că tot la 575. No. Ia uitați-l. Ia să vă arăt. Ia să-i arătați tu căcacă. Stai să vă arăt ceva. Leru. Leru. Ia uitați ce are frațul. Bă. Doamne ferește. Nici măcar nu mai pot să dau. Măcar ia uitați ce face fratele meu. Like și subscribe. Ați auzit? Asta aruncă cu skype. Mai și trătește telefonul, auzi la el. Ce? Stai că o să mai fac un scor. Wow. Ia să văd. Lasă-mă, Mario. Să-mi zici cât am făcut. Mamă, de ce am greșit? Stai că mai încerc o dată. Să vedem ce o să pot. Cât o să pot. Ia, da, lasă-mă. Am dat eu, stai că o să fac eu la un scor mai 512, deci dați like și subscribe ca să vă dau și voi like. După 180 de secunde, acum au trecut doar 2 minute. Pa!